Mama, ascult, Mierla, ca să nu mint. Mă uit la tei ca să nu uit. Am rupt acest trandafir. De ce? Când a intrat poetul în cetate, toți s-au simțit atacați de ceva neînțeles, iar el nu făcea altă decât răspândea în jurul lui o dulce melancolie. Fusese pe munții de acolo, vorbise cu trăitorii din imagine, voise chiar să rămână acolo, dar mai întâi trebuia să moară acasă. Și iată, întors acasă, erau dragi oameni. Mergea și tăcea, răspândind necontent în jurul o pătruzătoare, o dulce melancolie. Se pare că e trist. E melancolic. Melancolia e fiica tristeții. S-ar putea să ne contamineze copiii. Să-i ferim de el. Să-l gonim cât mai grabnic din cetate. Cetatea care se ferește de voieți și gonește este o cetate slabă. Atunci, să lăsăm în pace, să lăsăm în pace. Iar poetul a mers tăcut, răspândind în tot orașul o dulce melancolie. A învăluit ocrotitor locul de baștină cu nemurirea sa, răspândind în ceruri o dulce melancolie. M-am născut din părinți plugari, într-un sat frumos, așezat pe malul stâng al Prutului. Copilăria mi-a fost desculță, dar nu m-am jeluit de asta niciodată. Am secerat desculț grâul și porumbul nostru, am cules desculț strugurii. Mâinile mamei de Grigore Vieru. Când m-am născut, pe frunte eu aveam coroană împărătească. A mamei mână părintească, a mamei mână părintească. Duios o mână ei întâi, cu mâna, dragii mele fete, s-au întâlnit la mine în pleite, s-au întâlnit la mine în pleite. Copii am, dar și acum când vin zorii noaptea să o destrame, găsesc pe frunte mâna mamei, găsesc pe frunte mâna mamei. O mână ei, o mână ei, o mână ei, ca ramura veșted. Am îmbătrânit la mine în creștet, am îmbătrânit la mine în creștet. Acolo am deprins ritmul poeziei, de la motorul Morii din Orcari. Biserica din sat era închisă, iar maica mea, ca toate femeile de la țară, era o mare credincioasă și când venea Paștele, cocea pe ascuns pască și făcea ouă roșii. Trebuiau sfințite, dar de unde să le sfințești? La miezul nopții se reversau peste Prut zgomotele clopotelor din noaptea învierii. Așa sfințea maica mea Pasca și ouăle roșii. Casa mea, de Grigore Vieru, tu mă iartă, o, mă iartă, casa mea de humă, tu despre toate am scris în lume, numai despre tine nu, să-i strag radio și lumină, ți-am făgăduit cândva și că fi vom împreună, pieptul meu cât va sufla, dar prin alte case, iată, e lumina opresor, alte case mă ascultă când vorbesc la difuzor. Și vei râde cu băiatul ca doi pruci premititei și vei plânge cu bătrâna de dor ca două femei și vei tace luni cu mine cu văz tulbur și durut, ca să văduvă și tristă de pe margine de Prut. Care a fost cea mai mare bucurie a vieții dumneavoastră? Am avut nu una singură, ci tocmai 6, mai întâi că scăpasem peste 3 ani de blestemata boală de plămâni din studenție. Apoi a fost bucuria apariției primei mele cărți, Alarma, pentru copii. Apoi nașterea celor 2 feciori ai mei, Tudor și Călin. Apoi vestea conferirii titlului de membru de onoare al Academiei Române Adriana. Apoi propunerea candidaturii mele de către a 5-a Academie la Premiul Nobel. Sunteți o fire optimistă? Sunt mai mult speranță decât optimism, iar speranța este marea în care se varsă Dunărea sudorilor mele. Despre fericire, de Grigore Vieru. Sunt fericit că n-am cântat pe unii, cântat am mărul înflorit, cel rușinându-se de trupul gol al lumii. Sunt fericit
am încălzit cu sângele, mi-a rănit pământul sau poate mi-a încălzit mormântul. Ați căutat modelul mamei în toate femeile? În dragostea femeii găsim o prelungire a iubirii mamei. Bărbații rămân viața întreagă niște copii. Bineînțeles că sunt în căutarea mamei în femeie. De unde? De Grigore Vieru. De unde știi, mamă, cum arătai tânără, când nu ți-a întipărit nicio poză chipul, când nu te-a uitat în oglindă nici când apa peste care te-ai plecat era plină de cămăși. Când a zile oglindă zăcea bucăți la pământ, sub furtuna de foc a războiului, cât pe ochii copiilor tăi. Scrumotul secete se așternuse umbrele foamei. La geamul la care așteptai era mamă cernil de sale ochilor tăi, de singurătate. Am spus-o de nenumărate ori. Sârma ghimpată din fundul grădinii noastre mi-a zgârat și îmi zgârie inima. O supun cu îngăduință. Lacrimi așteaptă să strălucească în ziua măreață, când vom fi și noi rând cu lumea. Dacă visul unora a fost oresea să ajungă în cosmos, eu în viața întreagă am visat să trec prutul. În limba ta, de Grigore Vieru, în aceeași limbă toată lumea plânge, în aceeași limbă plânge un pământ, ci doar în limba ta durerea poți să mâncăi, iar bucuria s-o preschimbi în cânt. În limba ta ți-e dor de mama și vinul mai vin și prânzul mai prânz și doar în limba ta te poți râde singur și doar în limba ta te poți opri de plâns. Iar când nu poți nici plânge și nici râde, când nu poți mângâia și nici cânta, cu al tău pământ, cu cerul tău în față, tu taci atunci tot în limba ta. Păreți un om fericit? Da, pentru că știu că am prieteni. Am și adversari. Din Chișinău spun că sunt vândut românilor și din București spun că sunt vândut rușilor. S-a mai spus că scriu poezie comunistă. Numai că vedeți, dumneavoastră, la noi, la români, mortul trebuie să jure că a murit. Unde este Grigore Vieru mai acasă? M-aș simți cel mai bine la Perărâta, dacă aș fi din nou copil. Locuiesc de Grigore Vieru, locuiesc la marginea unei iubiri. La mijlocul ei trăiește credința mea. Locuiesc la marginea unui cântec. La mijlocul lui trăiește speranța mea. Locuiesc la marginea unei pâini. La mijlocul ei dragostea mea pentru voi. Răsai, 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 ca grâul cel verde, ca lacrimă. Răsai, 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 și nu te mai pierde, iubirea mea. Răsai, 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 ca grâul cel verde, ca lacrimă. Răsai, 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 și nu te mai pierde, iubirea mea. Fost au acest Grigore Vieru Vodă, domn al poeziei românești. Un om nu prea mare de statul, dar mare bărbatul. Blând ca un miel cu ai săi, dar iute la mânie cu neprietenii neamului. Alminte, era un om întreg la hire, nelineșul și lucrul său știa-l potrivit. Și unde nu gândeai, acolo l-aflai. Azi vorbea cu tine de la Chișinău, mâine îți telefona de la Bacău. Pe unde el călca, iarbă verde creștea. Și de aceea rarul război de nu biruia. Și unde biruia? Nu câte o piscină își săpa, ci câte o carte edita, un munte al latiniei înălța. Iar unde-l biruiau alții, el nu pierdea nădejdea, căci știindu-se căzut, se ridica sus, se ridica mai sus până în piscul munților latiniei, mănăstirea de veci zidită de el din sarea sudorii sale. Atât de sus s-a ridicat că a rămas acolo și îi se vede și azi de departe chipul printre veșnicia brațelor, tăcerea zăpezilor și nimărirea crinilor latini. Frumos, frumos e cerul cu
știu, cândva la miez de noapte, ori la răsărit de soare, stinge misor ochii mie tot deasupra cărții sale. Am să ajung atunci, poate, la mijlocul ei aproape, ci să nu închideți cartea ca perecile pleoape. S-o lăsați așa deschisă, ca băiatul meu ori fata să citească mai departe ce n-a reușit nici tata. Iar de n-au să auză dânsii al străvechii slove buciu, așezați-ne-o ca pernă cu toți codriei în zbuciu.